Bună! Ne aflăm la unul dintre cele mai prestigioase colegii din Republica Moldova, Centrul de Excelență în Economie și Finanțe. Vă îndemn să descoperim împreună tainele CEF-ului. Studiile în cadrul Centrului de Excelență în Economie și Finanțe sunt organizate cu finanțare din buget și cu taxă de studii. În CEF există o alegere vastă a specialităților. Contabilitate. Contabilitatea se ocupă cu cunoașterea, controlul și gestiunea activelor economice, a datoriilor și a capitalului propriu. Drept bază legislativă și informativă presupune legea contabilității și raportării financiare numărul 287, planul de conturi și standardele naționale de contabilitate. Instruirea elevilor la specialitatea contabilitate se încadrează în misiunea de formare a unei personalități interne. Contabilitatea reprezintă știința și arta oricărei întreprinderi. Impozite și percepere fiscală. Sistemul fiscal constă din totalitatea accizelor, taxelor și impozitelor plătite de către persoane fizice sau juridice. Tipurile de impozite sunt împărțite în două categorii, impozite directe și impozite indirecte. Majoritatea unităților de curs economic au la bază conținuturi specifice domeniului fiscalității. Absolvenții specialității impozite și percepere fiscală obțin calificare de contabil și desfășoară activități la entități de stat sau private. Finanțe și asigurări. Aprofundarea cunoștințelor financiare și de asigurare, care te vor ajuta să te inițiezi pe piața muncii. Aici ne implicăm în activități de marketing și management în cadrul instituțiilor financiare bancare și a societăților de asigurări. După absolvirea acestei specialități, obții calificarea broker în asigurări. Și îți poți desfășura activitatea în cadrul societăților de asigurări și altor instituții financiare. Finanțe și bănci. Specialitatea Finanțe și Bănci îți oferă posibilitatea de a face cunoștințe cu diferite ramuri a economiei. Prin cursurile disponibile, elevii devin liderii pieței financiare, având gândire critică și analitică. Studenților le sunt oferite cunoștințe atât despre finanțele publice, cât și despre finanțele întreprinderii. Putem stabili prognoze pe termen lung la nivel macroeconomic. Planificarea și administrarea afacerilor. De ce anume planificarea și administrarea afacerilor? Este o specialitate acreditată. Republica Moldova are nevoie de tineri specialiști în domeniul planificării pentru a ridica economia națională. Puteți fi parte a clubului a tinerilor antreprenori Impact sau a cercului Liderii de mâine. În Centrul de Excelență în Economie și Finanțe dispunem atât de literatură tradițională, cât și de literatură digitală. La specialitatea Planificare și Administrarea Afacerilor învățăm economie aplicată, microeconomia, marketing, dreptul comerțului internațional, fiind ghidați de profesori calificați. Administrarea aplicațiilor web. Dezvoltarea aplicațiilor web este o componentă esențială în crearea unui site eficient. Administrarea aplicațiilor web formează specialiști în domeniul tehnologiilor informaționale și de comunicare. Planificarea setărilor și de aplicațiilor și administrarea serviciilor sunt caracteristici acestei specialități. Aplicațiile web sunt stocate pe server deoarece pot fi rulate fără instalarea lor pe calculator. Programare și analiza produselor program. Absolvenți specialității Programare și analiza produselor program obțin calificarea asistent programator. Participă la elaborarea algoritmului programului, scrie, codifică programe, testează și implementează modulele de program și monitorizează folosirea corectă a aplicației. CEF se mândrește cu toți elevii săi, dar cei mai implicați și activi sunt prezenți aici. Toate aceste persoane au pornit din instituția noastră spre un viitor prosper. Meritele celor ce ajung pe panoul mugurilor performanței nu se datorează doar reușitei academice, dar și implicării acestora în diferite activități extracurriculare, ca de exemplu Consiliul Elevilor, Compania Școlară,
ansamblul de dasuri Cireșarii, ansamblul Cetina și cluburile de joc de societate. Sala de sport asigură flexibilitatea realizării orelor de educație fizică. Aceasta este nou renovată, astfel practicarea sportului poate fi efectuată în condiții de siguranță, confort, igienă, dar și conform exigențelor practicării sporturilor. Elevii noștri se pot mândri cu diferite trofee, medalii, dar și diplome la concursuri cum ar fi cel de basket, volei, fotbal, dar și tenis de masă. Te așteptăm să-ți făurești viitorul împreună cu noi!